aici, a lui Călin Georgescu, da? Ascultați ce s-a întâmplat ieri. Ce dracu s-a întâmplat? V-ați spus de l-ați arestat. Voi știți că sunteți pătați, vreți să îl eliminați. Să încheie democrație, dar atacați pe hârtie. L-ați arestat în trafic să nu mai facă nimic. Călin Georgescu oricum va fi președintele nostru la toți românii. Oricât se încearcă, frate, Să-l atacați prin spate. Georgescu va